Hei, salutare tuturor, sunt eu din nou, Gelato 3001, care îmi spune așa Minecraft. Am revenit. Așadar, asta este casa cu soba. Ăla e. O să nu se. Așa, acum vom învăța cum să facem baia. Aici este o cameră mare. Deci pentru duș vă trebuie manetă, piston lipicios, lemn sau nu lemn, lână. Au, plouă. Să dau sonorul. Sunet atât. Sau fier, hai să fier. O găleată cu apă. Și în gard. Observați un pic când sunt greu. Așa am revenit. Acum vom face dușul strecând toarțele astea. Așteptați că mă sună din nou. Așa, gata. Ups. Acum vom face dușul. Ne vom pune gard. Și aici. Așa. Aici așa, aici punem. Ups. Trebuie să mergem să. Am uitat să vă spun. Nu. Am uitat ceva să mai fac. Scuzați-mă. Hai bă, jos. Așa bă, nene. Ioi. Așa. Aici. Acum vom pune lemn așa. Așa. Aici vom pune așa. Aici așa. Aici așa. Da, așa. Aici am pus. Aici vom pune gard. Asta e dușul. Și un fel de duș, mă rog. Așa. Aici va curge apă. Doamne. Da, acum spune. Mamă, și tot greșesc. Așa, am revenit. S-a conectat un prieten pe asta, cum îi spune, Skype. Ups, să închidem dușul. Dai. Acolo așa va rămâne. Acum vom lua semn și vom pune ca să nu se ducă apa. Aici și acum vom da drumul. What the fuck? Am greșit din nou. Fuck. Așa. Și semnul ăsta trebuia acolo. Și ăsta aici. Și așa. Am greșit un pic, dar... La, facem și noi duș. La. Închidem apa. Gata. Acum facem cada. Să închidem ușa. Că ne plouă. Ne plouă de gheață.
Oaie! Așa, ei vom țipa. Îi vom pune asta, lemn pe jos. Vom pune fier. Nu, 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 nu! Motherfuck, am murit, scuzați-mă. M-a durut un pic. Am enviat. Scuzați-mă. Așa. Sunt graphics pixel. Așa sunt eu faimos în România. Pentru că sunt graphics pixel. Așa. De ce iară? M-am dus acolo jos. Gelatul a căzut din lume. Am vorbesc cu gelatul a căzut din lume. Deși eu nu mai sunt în lume, pentru că am căzut. Ioi, Doamne, ce-am făcut? Iar. Din greșeala asta. Greșeala asta mea e prea, cum să spun eu. Uite. Prea deosebită. Acum voi face din nou. Mamă. O am săpat prea în jos, asta e. Belea. Eu sunt Alex Belea. Ce vrei? Dacă eu sunt Alex Belea. Alex Belea, frățioare. Așa. Așa, asta este cada. Veniți, vă relaxați, puțiți. Mă rog. Tot atâta, mă rog. Sau la, am făcut duș, gata. Așa, acum vă voi arăta cum să facem un WC-ul. WC-ul. Cazan. Avem un cazan? Am uitat, așa, respire din quartz. Placă de presiune. Ce vă mai trebuie? Buton, dacă găsim. Nu aici. Unde-i cazan? Dă mama cu aspiratorul. E un frig afară de viață. Aia o mică prostie. Scuzați-mă, copii minori care vă uitați la videoclipul ăsta, nu pot să mă abțin. Mai spun și eu câte prostie, să mai scapă ce vrei. Nu găsim. O masă de lucru și puțin fier. Fier. Bigop de fier. Bă, mami, dar dă băice cu aspiratorul aia. Ia! Punem, facem cazan. Bă, stai, trebuia mai mult fier. Eu 100 de bucăți? Nu. Mama, avea 50 de bucăți bune. Am făcut cazanul.
e veciu. Mini veciu. Au. Am greșit. Așa. Și am greșit încă ceva, nu am luat trapă. Și buton. Mă rog, buton. Nu mai luăm. Deschidem trapă așa cu mâna. Bă, vezi eu... Puh, să vedem ce toate se vină. Așa. Acum... Trapă, trapă... Am luat trapa. O punem... Stai, ce o ha, facem gata. Stai, că nu mai pot, gata. Au. Bă, ce tot stric atâta? Acum, oglins, nu știu dacă putem. Eu nu prea mă pricep în Minecraft, așa joc și eu de distracții. Mami, de-abia începe aspiratorul ăla. Acum, din nou, ne trebuie masă de lucru. C-A Caza. Trebuie să găsim aici. Caza în care să noi facem. A, uite-l, bă! Caza mi-a făcut din porciuni. Ha, ha, ha. Cică. Eu l-am făcut cu fier. Bă. Manetă. Și eu voi învăța cum să călăriți un porc. Ne spălam pe mâini, da. Am trebuit să facem un duș. Am făcut duș. Mă lupt puțin în cadru, mai sus. Gata. Vai, am pus mâna pe jos și m-am murdărit. Hai la chivetă. Așa. Vine să fac treaba mare. Gata. Hop. Haide, bă. Tragem apa. Gata. Așa. Acum voi da astea jos. Voi o să luați un oșa și un morcov pe tijă. Pentru călărit porcilor. Am răspunsat. Vrei să mergem? Călăresc. Hai. Să intrăm cu portul în baie. Nu o luăm, Nu. Ajutor! Dumnezeu știe. Așa. Ne dăm jos. Urcăm, mergem să mai arătăm o dată baia. Am stâns focul. Nu, bă, uite că rezistă. Asta este baia, la revedere, mulțumesc pentru vizionare.